dragile și frumoasele mele! Astăzi am pregătit pentru voi un filmuleț special pentru că am să mă laud cu cea mai mare capodopera mea de până acum, de când am hotărât să-mi îngrijesc corpul doar cu produse naturale. Și da, fetele, am obținut acasă o cremă de mâini hidratantă. Aceasta este crema obținută de mine acasă. Să știți că nu mi-au trebuit mai mult de 30 de minute pentru a realiza această cremă. Are la bază doar două ingrediente foarte simple, la îndemâna oricui. În caz că nu le aveți, pot fi cumpărate la un preț foarte mic. Dragile mele, atunci când am filmat pas cu pas cum am obținut crema hidratantă pentru mâini, să știți că am pus-o într-un alt flaconaș, ceva de culoare mai închisă, însă am ales în final să o transfer aici, în unul de sticlă, pentru a-i vedea mai bine culoarea și consistența. Să știți că sunt foarte mulțumită de rezultat și am emoții mari pentru că am trecut la lucruri ceva mai complicate decât la măștile simple. Dragile mele, nu-mi rămâne decât să vă arăt cum am obținut eu acasă această cremă hidratantă pentru mâini. Sper din tot sufletul să o încercați și voi cât mai curând, ca să vă convingeți că într-adevăr funcționează, într-adevăr hidratează mâinile noastre și este cel mai important, cea mai naturală cremă care există. Deci, pentru a realiza crema hidratantă pentru mâini, avem nevoie de două ingrediente de bază, ceara de albine și uleiul de măsline. Adăugați în paharul de la mixer o lingură mare de ceară de albine. În caz că aveți, fetele, acasă acea ceară mai densă, puteți adăuga o bucățică de mărimea unei nuci. Următorul pas. Punem paharul cu ceară într-un vas cu apă fierbinte, la foc mic, și lăsăm așa până se topește foarte bine ceara. Așa arată ceara mea după ce am lăsat-o să se topească foarte bine în apa fierbinte. Peste ceara bine topită adăugăm 3 linguri mari de ulei de măsline. La aceste două ingrediente este nevoie să mai adăugăm o lingură mare de apă. Nu ne rămâne decât să adăugăm acele 10 picături de ulei esențial. Depinde de preferințele voastre. Eu am ales uleiul esențial de portocală dulce. După care punem din nou paharul nostru în apă fierbinte ca să se topească totul. Nu uităm să mestecăm ușor toată compoziția noastră atunci când se află în apa fierbinte, pentru că astfel dăm posibilitatea ingredientelor să se prindă bine între ele. Fetele, cu ajutorul mixerului sau frulatorului, depinde cu ce aveți mai la îndemână prin casă, mestecăm foarte bine toată compoziția noastră, astfel vom obține o densitate sau o consistență mai cremoasă și mai spumoasă a produsului nostru cosmetic. Așa arată crema mea în final. Dragile mele, după ce terminați de urmărit acest filmuleț, sper să încercați și voi rețeta acestei creme hidratante. Benefic, economic și simplu.